M-am apucat să-i promit sorei mele că mergem împreună la mare. Așa că am lăsat motoreta și am venit cu mașina împreună cu soția. Ea conduce, evident. Și am luat vreo 5 zile așa la un hotel de ăsta de la Nisipurile de Aur. Hotelul bunicel e ăla din spatele meu. Nu-mi plac mie vacanțele astea în care vii și stai la hotel și nu faci altceva decât să stai la hotel și atât. Dar am zis, băi, hai că trece vara și nu prindem și noi o bălăgeală de asta și dacă am apucat să-i promit sora mea că facem treaba asta, nu puteam să-i zic după aia, bă, hai că nu mai mergem. Hello! Hello. Urmează și o plimbare cu motoreta, o planific de ceva timp. Evident, problemele cu pandemia au făcut ca planurile mele să se schimbe un pic. Urmează o călătorie spre Turcia, pentru că e singura țară în care putem practic călători fără probleme și inițial vroiam să fac un alt tur, dar rămâne pentru la anul. Așa că spre sfârșitul lui septembrie ne pregătim de o tură lungă spre Turcia. Asta evident dacă nu se schimbă situația până atunci nu se agravează treaba. Aș vrea să fac vreo 6-7 mii de kilometri, la fel să stau o lună pe acolo și să ne plimbăm și prin locuri prin care am mai fost în 2018, dar și în locuri noi. Și vom vedea atunci. Și am ajuns la Paris. Să vedem cursul de schimb. Mă rog, nu prea sunt multe așa de spus, pentru că e o stațiune ca oricare alta. Și nu prea așa chinezării și prostii ca la mamaia. Da, a fost o furtună azi noapte. Și astăzi ne-am trezit cu steagul roșu, așa că o habaie. Dacă vă întrebați unde e Kitty, Kitty e cu sora mea să uită la chinezăriile alea, la genți, la prostiile alea de pe acolo. Eu am ieșit să vă arăt un pic plaja. După cum am spus, astăzi au fost niște valuri și sunt în continuare niște valuri foarte interesante. E mai fin ca chirea mea. Love my life. Da. Ah. Sora mea și-a luat un rucsac Guess, original replica. Doner kebab 7 leva. Doner with cheese 8 leva.
Doner la farfurie 12 leva. Săpunelii sunt 2 leva, 6 20. Cu argan, mai super merose. Eu nu... Bine când faci trandafirul, că e în gură araf. Toate rău. Un is de rău. Dar asta arată așa frumos, nu te știu ce culoare are. Dar e săpun, nu? I-am 12 voi? Asta de mâine sau cremă. Cremă de mâine, cremă de față. Cu măslină, cu lavandă, cu argan, cu trandafir. 5 leva. 12 lei. Ia să văd acum mai am. Și cum mergeam noi prin bazar pe aici, ia uite ce am găsit. Uite, aici ne dădea cu vârtele. Da. Pe care au stat mai stări. Eu știam găsit la Kalamata, nu știam ce mă mușcă în apă direct. Да, служи, че кетчуп искам. Și acum să prindem trenulețul către nord, că suntem putori și nu vrem să mergem pe jos, pentru că dacă mergem pe jos, pierdem lumina și n-am făcut nimic.
Și am ajuns.